Salut și bine ați venit pe canalul de YouTube Altacul. Acest video vă va ajuta să vă decideți mai ușor unde să faceți următoarea voastră ieșire la pescuit. Astăzi veți afla toate informațiile de care aveți nevoie despre lacul din cadrul complexului turistic Laguna Verde. Pentru acest lucru l-am lângă mine pe Ștefan, administratorul acestui complex. Salut, Ștefan! Salut! Bun, pentru locație exactă, așa încep de obicei toate prezentările, e foarte simplu, puteți să intrați pe lagunaverde.ro, site-ul complexului, precum și în descrierea videoului veți găsi un link de pe Google Maps care să vă aducă exact aici. Ștefan, tu spune-ne câte ceva despre vechimea bălții lacului, despre scurt istoric. Balta e veche, noi o administrăm de 20 de ani, aproximativ 20 de ani. Ok, perioadă lungă. Da, da. A fost populată în fiecare an. Ok, ne spuneai deci că balta este naturală, și peștele de asemenea este hrănit doar natural, nu-l hrăniți artificial. Cu cel hrănesc pescari, bineînțeles. Despre adâncime ce ne poți spune? Cam cât variază pe suprafață? Între aproximativ 3 metri și maxim 7 metri în zona restaurantului. E cea mai adâncă. Între 3 și 7 metri. Ok, deci pe cine interesează să pescuiască la apă adâncă, poate să-l întrebe pe Ștefan și acesta vă va îndruma pe toți. Majoritatea pescarilor vor să știe dacă se poate planta, dacă aveți un regulament în acest sens. Se poate planta, este gratuit, este inclus în prețul de 80 de lei la ponton sau la căsuțe, începând cu 260, inclusiv taxele de pescuit, inclusiv plantatul. Plantatul e gratuit. Am înțeles, bun. Ok, despre fundul apei, ce ne poți spune? Cum se prezintă? Substratul este tare, deci nu are agățătură și nu are nici vegetație. Deci curat, asta e un lucru bun întotdeauna. Da. Spune-ne ce pești se pot prinde. Cam toate speciile care se găsesc în lăcurile din România: caras, crab, șalău, fitofag, novac și sânge, cum zic cu unii. Știu că somn? Știu că mai puțin, mai mult șalău. Foarte mult șalău este somn. Okay. Somn avem până la 50 de kilograme. Spune-ne, te rog, despre greutatea minimă și maximă la speciile astea de interes pentru pescari. De exemplu, cel mai mare crab, cam la ce? Minim cât populăm în fiecare an, de cam 1 kilogram este cel mai mic pește, cel mai mic crab. Și cel mai mare, 28 de kilograme, l-am văzut noi anul ăsta crab, iar scoicar 33 de kilograme. Bun, bun. Niște greutăți demne de trofee. Vă invit pe toți să... Astăzi s-a prins unul la 11,5 sigur, acum câteva zile 10,6. Astea ultimele două capturi. Anul ăsta cel mai mare 19 kg. Veți avea imagini chiar și cu captura prinsă astăzi, de care vorbește Ștefan. Am fost de față, am avut norocul să fiu aici. Domnul Gheorghe Daniel conduce până acum concursul de pe Laguna Verde cu o captură de 11.600. Ne spuneți, vă rugăm frumos, cum l-ați prins, la ce? La porumb uscat. Porumb uscat. Cu un pop-up, asta e simplu. La ce oră? Cam la ce oră l-ați luat? La 5 și 10. Deci dimineață. Da, foarte, foarte frumos. Am mai pierdut încă o captură, în jurul la 9 jumate, depășea de 15 kg. Bun, foarte frumos, foarte frumos. Cât mai stați? Și în seara asta și mâine până pe la 12. Deci ați venit hotărât să prindeți pește. Deci nu așa noi plecăm. Fir întins, succes! Bun, așa ca din partea omului casei, să spunem, un pont pentru pescari, după părerea ta, la ce se prinde cel mai bine, cu ce să vină pregătiți? Cât mai natural, porumbul este baza aici, la plantat, bineînțeles, crește șansa pescarului. Pentru distracție, celebru viermișori, pentru undițe, pentru copii, pentru așa și alte chestii care vor pescarii să încerce, cum ar fi porumb de silicon, tot în genul celui natural. Cât mai natural. Să fiți creativi, dar totuși natural, să rămânem pe natural.
Spune-ne, te rog, și despre program. Se închide balta în vreo perioadă în timpul anului? E vreo... Se închide doar în perioada toamnei, până în martie. Imediat cum s-a dezghețat din martie, se poate pescui. Așadar primiți și la copcă pe perioada Da, respectivă? da, Cine da. vrea să vină, doar bănuiesc că doar ziua? Noaptea nu Da, prea doar se ziua. doar ziua la copcă. Dacă sunt amatori, sunt bineveniți și la Laguna Verde. Bun, hai să vorbim puțin despre prețuri. Ai zis și mai devreme câteva, dar haide să le reluăm clar. Sunt partide 12, 24 de ore, cum le aveți împărțite? Sunt partidele de la 7 dimineața la 7 seara, care costă 80 de lei, 12 ore, și de la 7 seara la 7 dimineața, tot 80 de lei. Depinde. Deci 160 de lei 24 de ore și câte scule? E nu limitat? 6 linii de pescar, sunt destule. Bineînțeles, da. Și se pot reține 6 kg, între 1 kg și 6 kg maxim. Ok, tot ce este peste 6 kg... Se eliberează și se primește un pescuit gratuit. Ok, deci e un bonus despre care lumea trebuie să știe. Dacă prindeți un crab de peste 6 kg, primiți o partidă gratuită. Te-am auzit spunând mai devreme și despre un concurs pe care îl țineți lunar. Hai să le dăm și detaliile astea. Da, luna asta până pe 1 august, cea mai mare captură primește un set de senzori și un set de swinger, 3 senzori, 3 swinger, o cupă și un pescuit gratuit. Bun. Pentru cea mai mare captură. Momentan 11,5 e cea mai mare captură pe luna aceasta. Număr de locuri, balta este foarte mare. Trebuia să zicem asta la început, mi-ai spus ceva de 50 de hectare, Da, aproximativ. 50 de hectare, 3 km lungime. Deci acoperă locuri de pescuit Da, sunt destule. fără număr, ca să Foișoare, spunem așa. foișoare sunt doar 3, într-adevăr e cerere. Da? Nu facem rezervări, nu avem cum, că sunt care stau și câte o săptămână și nu putem să... Da, da, asta înțeleg. Și sunt standuri la toate locurile de acces? 32 de pontoane. Deci se pescuiește de pe pontonul, de pe mal. Asta de e. pământ. Se poate pescui și de pe Da? Mulți preferă pe pământ. Mhm. Ok, și despre posibilitățile de cazare vreau să te mai întreb, pentru că eu am fost, o să aveți și imagini cu ce am surprins eu. Este super, condițiile sunt de nota 100 și aș vrea să treci în revistă puțin și, eu știu, prețuri și posibilități mai... Prețurile încep de la 260 până la 400, cea mai scumpă, cu pescuitul inclus. La 400 este un apartament care are și jacuzzi, 2 adulți cu 2 copii pot petrece mult timp acolo. Ok. Deci e și partea asta acoperită, un lucru, cum să spun, pe care nu-l găsiți la orice baltă. Spune-ne dacă mai sunt și alte servicii pe care le puneți la dispoziție aici, în complex. Bineînțeles, restaurantul care este cu livrare oriunde pe baltă și inclusiv la căsuțe. Echitație. Da, se poate pentru încălări foarte copii, frumos. chiar și pentru domni și doamne. Hidrobiciclete mai avem și cam atât. Se poate închiria vreun tip de echipament de pescuit de la voi? Puteți să... Am avut o perioadă, dar o să revenim. O să revenim cu această cerere, pentru că este cerere și trebuie rezolvat. Ok, păi cam atât de la Ștefan. Mai avem pe cineva aici cu noi, un pescar cu experiență imensă. Este un client fidel al acestui complex turistic. Cred că cel mai fidel client, cel mai vechi client al nostru. Vine de peste 12 ani Da. aici, înseamnă că ceva e bine. Dacă vii de 12 ani, înseamnă că ceva e bine, lucrurile se desfășoară cum trebuie, pește se prinde, condițiile sunt excelente. O să-i punem 2-3 întrebări și... Îl las pe domnul client să vină în locul meu. A venit și domnul Edmond lângă mine, vă salut! Bună ziua! Un client fidel, așa cum vă spuneam, al acestei locații, vine de peste 12 ani. 12 ani aici, înseamnă că ceva l-a fermecat și aș vrea să ne spună ce. În primul și în primul rând, ambiția lui domnul Mehedințu de a construi ceva pe balta asta și de a realiza ceva. Deci am fost la pescuit în multe alte locații, dar plăcerea a venit din faptul că pas cu pas s-au construit căsuțe. Deci am fost S-a investit, cineva se ocupă. S-a investit. Deci am fost aici la construcția primei căsuțe,
la construcția primei căsuțe pentru mireasă la restaurant. Deci a fost ceva plăcut. Ați fost la botez, de la început. Ceva de genul ăsta și îmi oferă condiții pentru a veni cu familia. Într-adevăr, Deci într-adevăr, eu pot să merg la confirm. pescuit numai cu soția, însoțit de soție, de copil. Deci Foarte e un frumos. ambient mai aparte. Primitor, vă simțiți ca acasă, să spunem. Exact ca acasă. Exact ca acasă. Spuneți-ne și pentru colegii pescari un pic despre partea asta. Ce ați prins, la ce dați, care a fost cea mai frumoasă poveste de aici de pe baltă pe care ați trăit-o, poate o amintire drăguță, o captură drăguță în toiul nopții, ceva? Deci, prima amintire drăguță a fost pe 9 noiembrie, dacă poți să-ți dai seama să vii la pescuit pe 9 noiembrie de ziua mea. Și am venit cu soția și fiul să-mi fac onomastica. Și în jur de ora 1 jumate noaptea, pe 9 noiembrie, am prins un fitofag aproape la 9 kg, 9 kg jumate, o frumusețe. Deci a fost ceva plăcut. Un drill, Un drill plăcut. un drill plăcut. În rest, partidele de pescuit au fost nu modeste, nici fantastice, dar foarte consistente. Deci nu v-ați plictisit cu siguranță. Ați fost tot timpul în priză pentru că au fost capturi. Capturii au fost deosebite. La un anumit interval de timp între vară și primăvară, deci capturile sunt impresionante. Asta vă garantez. Da. Plănuiți să mai veniți? Vin din 2 în 2 săptămâni, deci două n-am în cum două să mai săptămâni. plănuiesc nimic. E clar, e planul făcut. E planul făcut. E planul făcut. Bravo. Păi, ce să vă mai întreb? Aveți o nadă și o montură preferată de care sunteți mulțumit aici? Da, la Vila Maria unde stau acum folosesc porum cu pop-up, iar când merg la Vila 8, lângă restaurant, să știți că am încercat și boilesul și chiar a dat randament. Boilesul. Boilesul, deci... Clasic sau vreo aromă, ceva special? Da, pe bază de alune de la Cuibeit. Bază de alune. Tot aud de chestia asta, vreau și eu să o încerc. N-am încercat până acum deloc cu... A fost un pariu al meu și al lui Ștefan. Ștefan totdeauna mi-a spus că la boiles nu se prinde cu balotești. Și chiar am arătat o captură impresionantă, 13 kg 700. Super. La boiles, deci eram la o partidă, jucam o carte împreună și a picat un crab. Excelent. A fost frumos, drill-ul fantastic, vă dați seama, dar a fost primul crab prins la boiles în primăvara asta. Da, super. Păi să veniți și la iarnă, să încercați la copcă. Nu sunt Nu sunteți adept. Nu sunt adeptul, în primul rând nu-mi dă voie soția. Am înțeles. Nu. Șeful. Așa N-ai este, ce la să faci. toți așa. Așa Noi este. iubim familiile și așa este. E cel mai frumos să vii cu familia la pescuit. Dacă vii singur, Destindere, relaxare și e mai mult decât perioadă. destindere. De exemplu, acum urmăresc meciurile de la campionatul mondial împreună cu soția și pescuiesc și Ce mă uit poate la să fie mai, campionatul. ce poate Ce să fie mai frumos, da, mai hai că îmi elegant. faceți poftă, dacă mai stăm mult de vorbă, vin Da, o ok, tură. vă aștept. Da, neapărat. Ok, bun, mulțumesc domnul Edmond, cam atât de astăzi de pe Laguna Verde. Până data viitoare ținem aproape, vă urăm un an plin de capturi majore cu toții. Vă mulțumesc. Și vă invităm împreună, vă invităm aici să vedeți pe pielea voastră frumusețile din complexul turistic Laguna Verde. Cam atât pentru astăzi. Contactul domnului administrator Ștefan va fi în descrierea videoului. Îl puteți suna oricând pentru a face o partidă memorabilă. Vă spun că am rămas profund impresionat de tot ce am găsit aici și totul a fost mult peste așteptări. Dacă ați fost deja aici, vă rog să-mi scrieți în comentarii cu ce experiență ați avut. Dacă n-ați fost și aveți alte întrebări despre lucruri pe care eu nu le-am menționat în acest video, de asemenea vă rog să îmi scrieți în comentarii. Nu uitați să vă abonați, să dați click pe clopoțel pentru a primi notificare când următorul video va fi gata. Până data viitoare, Baltacul vă urează un an plin de capturi majore.